Bună dimineața, dragi prieteni! Astăzi este în 23 august și se împlinesc 81 de ani de la așa numita insurecție armată, când România a întors armele împotriva Germaniei și s-a alăturat Alianței Vestice, care până la urmă ne-a trădat și am fost declarați țară învinsă. Nu a fost numai vina rușilor. Americanii și englezii, când au împărțit lumea cu Stalin, ne-au plasat de partea greșită a cortinei de fier, așa cum cu ipocrizie au numit-o mai târziu, deși a fost ridicată cu concursul lor. Oricare ar fi fost statutul României de țară învinsă sau învingătoare, tot acolo ajungeam. Că doar nu era să fim lăsați o insulă democrată în mijlocul blocului comunist. Sunt fel de istorici, eu le-aș spune isterici, care propagă fel de teorii fără să privească realitatea. Regele și cu mareșalul, n-am voie să-i pronunț numele că intru în conflict cu domnul Weisel, au comis cea mai mare trădare când au dat ordin armatei române să treacă Nistru. Dacă nu treceau Nistru, tot comuniști ajungeam, dar nu plăteam 20 de ani de spăgubiri la ruși. Ceea ce a fost, a fost. Timpul nu mai poate fi întors înapoi, doar că mă simt revoltat când îi văd pe unii și pe alții dând vina între ei. De fapt, toți sunt o apă și un pământ. Credeți că dacă România nu trecea la comunism, ar fi trăit mai bine? Bașca că am fi avut banane și blugi, mulți dintre noi, generațiile mai vechi, nu ar fi ajuns să învețe la școli și nici la facultăți. Am fi cântat pe versurile lui Coșbuc: de ce m-ați dus de lângă voi, de ce m-ați dus de acasă, împânzind Europa, căutând de lucru. România a trăit blestemul bogățiilor dăruite de Dumnezeu pe acest pământ. Din cauza că țara a fost bogată, întotdeauna am fost atacați. Și pentru că țara a fost bogată, noi am rămas în urmă. Țări sărace, care nu aveau ce mânca, au plecat pe mare, au cucerit alte țări, dar s-au dezvoltat. Au plecat de foame. Noi am avut ieșire la mare, dar am rămas la coarnele prugului pentru că era mai comod, mai liniștit și lipsit de lucruri, de riscuri. Produceam mai mult decât aveam nevoie să mâncăm, așa că am atras angrosiștii și arendașii botezați cu briciu și țăranul român a rămas desculț la propriu, nu de Zaharia Stancu. Dar nu despre asta voiam să vorbesc. Astăzi, în schimb, m-a cuprins un pic de nostalgie gândindu-mă la soarta acestui popor. După cum spun pesimiștii, nici măcar nostalgia nu mai este ca altădată. Dar să lăsăm nostalgiile și să trecem, să vedem ce se mai întâmplă prin lume. Aici, în parohia noastră, ca să spun așa, la vecini, Ucraina, slava neslava, treburile sunt foarte confuze. Globaliștii au reușit să saboteze tratativele de pace și asta nu este spre binele Ucrainei. Nu știu la ce speră. Rușii avansează și situația se înrăutățește pe zi ce trece. În ultimele zile, armata ucraineană a suferit pierderi imense. În speranța de a opri înaintarea rușilor în Donbass, au mutat trupe din alte zone ca să întărească apărarea Pokrovskului. 6 divizii, printre care și renumita ultranaționalistă divizia Azov, au fost nimicite și cei mai mulți militari din divizia Azov s-au predat. Zelenski crede că este șmecher. Vrea să modifice harta Ucrainei, pentru că rușii cer teritoriul încă neocupat din regiunea Donbass, ucrainienii vor să treacă aceste teritorii la Dniepropetrovsk și Harkiv. Așa că dacă rușii cer Donbassul, ei le dă numai teritoriile care sunt în prezent ocupate. Astfel, Zelenski încearcă să salveze niște teritorii. E complicată treaba, numai că rușii avansează și în curând Donbassul va fi complet ocupat. Ucrainienii au bombardat pentru a 4-a oară conducta de petrol Drujba, cea care transportă petrol în Ungaria și Slovacia. E o chestie copilărească.
Orban și Fico se opun intrării Ucrainei în NATO și în Uniunea Europeană. Acum și Polonia este de partea lor. Și în loc să încerce să repare relațiile cu ei, Zelenski mai rău îi întărâtă. S-ar putea să rămână și fără curent electric. Pentru că Slovacia și Ucraina furnizează electricitate Ucrainei. Convorbirile de pace s-au sistat. Europenii au reușit să le închidă, dar un singur lucru s-a finalizat în favoarea Rusiei. Nimeni nu mai vorbește de încetarea necondiționată a focului. Acum în centrul atenției se află garanțiile de securitate. Coaliția dormitorilor și NATO vrea neapărat să bage acolo trupe engleze și franceze, dar le este frică de ruși, pentru că nu au nici destule trupe și nici suficient armament ca să prevină un atac din partea Rusiei, iar Putin le-a spus clar: orice trupe străine care intră pe teritoriul Ucrainei fără aprobarea noastră vor fi distruse, și le-a trimis o poză cu Oreșnicul. Ei s-au dus cu jalba în proțap la Trump: nenea Donald, rușii ne omoară dacă nu ne asigură apărarea aeriană, mai ales că să închizi spațiul aerian ucrainian. Și unchiul Don le-a spus pas-parol vitejilor: duceți-vă la o știre și muriți pentru țară dacă așa vreți, eventual o să vă trimit niște flori la mormântare. Și cu asta le-a închis gura. Putin și Lavrov le-a transmis clar, să nu fie confuzie, că Rusia nu acceptă niciun fel de trupe străine pe teritoriul Ucrainei. Deși americanii sunt supărați pe Putin pentru bombardarea fabricii de electronice din Transcarpatia, totuși vorbesc cu el. Nu a închis căile de comunicație și asta este bine. Acum nu se știe exact cine a trimis această rachetă, ca și dronul care a căzut în Polonia, dar Trump nu mai vorbește cu europenii, în schimb menține legătura cu Putin. Un subiect nou, de fapt reactivat, este federalizarea Ucrainei. După Maidanul din 2014, în 2015, Putin a ridicat această propunere cu Angela Merkel și Barack Obama. Și ei nu s-au arătat împotrivă. Acum Putin a început să discute aceeași problemă cu Trump. Asta poate garanta drepturile grupărilor etnice conlocuitoare. Cum spuneam mai înainte, această perioadă este foarte confuză și nu putem face altceva decât să așteptăm să treacă și să vedem ce decizii vor lua cei implicați. Câteva știri de ultimă oră. Americanii au trimis 2 distrugătoare în apele teritoriale Venezuelei sub pretextul că luptă împotriva cartelului de droguri din această țară. În semn de solidaritate, Xi Jinping a făcut o vizită de prietenie lui Maduro ca să le taie americanilor entuziasmul. În Germania, Partidul Creștin-Democrat a scăzut în poluri sub 20%, iar socialdemocrații sunt aproape desființați. Nu mi este clară, Constituția Germaniei este la fel de solidă și de complicată ca orice lucru făcut în Germania, dar s-ar putea ca în curând să trebuiască să organizeze alegeri anticipate. Și Departamentul de Stat al Statelor Unite a descins în România și investigează Autoritatea Electorală Permanentă pentru anularea alegerilor din decembrie. Azi vă relatez pe scurt o serie de știri relevante legate direct sau indirect de negocierile Trump-Putin de acum o săptămână. Aceste știri le-am cules din presa occidentală, deoarece în România n-a fost permisă mediatizarea acestora sau relatările au fost voit eronate. 1. Sabotarea Nord Stream. S-a petrecut acum 3 ani, presa românească v-a relatat atunci că rușii s-ar fi autosabotat. La noi însă la Gold FM ați aflat că era vorba despre ucraineni asistați de britanici, ipoteză confirmată ulterior și de americanul Seymour Hersh, decanul presei de investigație din SUA. Ei bine, ieri, în Italia,
a fost arestat ucraineanul Sergei Kuznetsov, capitan în serviciile secrete ale Ucrainei, care, potrivit autorităților italiene, alături de alți 6 complici ucraineni, au distrus conductele Nord Stream, acum 3 ani, în cadrul unei operațiuni secrete numite Diametrul, iar pentru asta au folosit o navă pe nume Andromeda, plecând cu ea din portul german Rostock. De bună seamă că arestarea de ieri a ucrainenilor s-a produs cu acordul premierului Giorgia Meloni, clar deci că și cu acordul lui Donald Trump, lovitura aplicată astfel regimului Zelensky fiind una uriașă, iar bineînțeles că beneficiarul principal al arestării este în mod clar regimul Putin, ale cărui acuze la adresa Ucrainei sunt astfel confirmate. 2. Conducta de petrol Drujba. Ucrainenii au lovit cu drone conducta prin care Ungaria și Slovacia se aprovizionează cu petrol rusesc, iar liderii acestor două țări s-au plâns oficial contra Ucrainei la nivelul Bruxellesului, dar și al Casei Albe. Bruxellesul tace, vinovat, bineînțeles, dar Donald Trump a răspuns ieri acestei plângeri în felul următor, adresându-i se în mod direct lui Viktor Orban. Citez: "Sunt foarte supărat din această cauză și nu-mi place deloc ce aud, spune-le și slovacilor. Tu ești marele meu prieten. Peste 2 săptămâni voi lua o decizie foarte importantă, până atunci voi afla precis cine e responsabil de sabotarea negocierilor, ucrainenii sau rușii", închei citatul din Donald Trump. Vă este limpede așadar că nici această declarație a lui Trump nu este una favorabilă regimului Zelensky, ci unor aliați declarați ai lui Putin. 3. Sergei Lavrov, ministrul de externe al Rusiei, a fost invitat, atenție, la cea mai serioasă emisiune de dezbatere politică din SUA, anume Meet the Press, la NBC, unde Lavrov a spus că Putin se va întâlni cu Zelensky doar atunci când va exista o agendă clară, ceea ce nu este cazul deocamdată, reiterând însă totodată ceea ce mai spusese, anume că prezența militarilor occidentali în Ucraina este ceva inacceptabil, nenegociabil. Apropo de Occident, tot din SUA, dar de la CBS, a venit ca un trăznet știrea că America a clasificat și a ascuns față de Marea Britanie și alți aliați occidentali, inclusiv cei din comunitatea Five Eyes, orice informații legate de negocierile ruso-americane ce privesc inclusiv războiul ucrainean. Directorul național al informațiilor din SUA a emis o directivă în acest sens prin care a interzis transmiterea acestor date către partenerii occidentali ai SUA. Deci, clar și cu asta. 4. Trump a avut aseară o conferință de presă de la Casa Albă în care, ca să facă pe placul presei americane inițial, s-a burzulit puțin la adresa lui Putin, spunând că este nemulțumit, am citat, de atacul rusesc asupra unei fabrici americane de electronice din Ucraina, dar doar atât. Apoi, în văzul lumii, a semnat unui reporter o fotografie cu el și Putin pe covorul roșu din Alaska. Apoi l-a invitat public pe Vladimir Putin să participe la Cupa Mondială de Fotbal din SUA din 2026, unde rusul ar vrea să fie prezent. Ce a zis Trump? Citez din nou: "Am să-i semnez această fotografie, dar mi s-a trimis una și m-am gândit că ați vrea să o vedeți. Este un om pe nume Vladimir Putin care cred că va veni în funcție de ce se va întâmpla. S-ar putea să vină, s-ar putea să nu vină, depinde de ce se va întâmpla." Închei citatul. În fine, 5. Tot ieri Putin a făcut referiri pozitive la Donald Trump, dând astfel și el semnal clar că, așa cum ziceam în titlu, cei doi își continuă dansul geopolitic. În timpul unei vizite la un centru de cercetare nucleară din Rusia, deci nu de oriunde, Putin a spus că există, citez, lumină la capătul tunelului, închei citatul, dar atenție, a spus asta nu legat de Ucraina, ci pentru o restabilire a relațiilor SUA-Rusia. Mesajul lui Putin. Citez din nou: "Am avut o întâlnire foarte bună în Alaska, semnificativă și sinceră. Următorii pași depind acum de conducerea Statelor Unite,
iar eu am mare încredere în calitățile de lider ale actualului președinte Donald Trump. Am încheiat citatul și enumerarea celor 5 evenimente. Nu mai am loc astăzi să analizez și consecințele întâlnirii Trump-Putin legate de România în mod expres. O voi face însă mâine. Aceste consecințe sunt majore, uriașe și au fost confirmate de o serie de evenimente petrecute în ultimele zile. Vă amintiți că vinerea trecută, înaintea întâlnirii din Alaska, am relatat că, prin intermediul a 2 surse ale mele, una de la Moscova și una de la Washington, aflasem că subiectul România va fi pe agenda discuțiilor celor 2 lideri, sau cel puțin la nivelul Lavrov-Rubio. Dar aceste discuții vor fi legate în mod special de intervenția samavolnică a Franței și a lui Macron în politica internă a României, fără acordul expres al SUA sau Rusiei. Și exact așa a fost. Mesajul meu a fost preluat ulterior și de către Călin Georgescu și în această linie a fost discutat subiectul România, chiar între Trump și Putin, cu deciziile consecutive. Să recunoaștem că Uniunea Europeană s-a făcut praf în urma unei strategii implementate de către Trump, de care vor profita inclusiv Rusia și China. România, care e cenușăreasa Europei, este praf și pulbere. Am tot analizat și comentat, inclusiv de la acest microfon, consecințele întâlnirii liderilor UE cu Trump la Casa Albă. Pentru mine, voi știți deja că n-a fost o surpriză atitudinea umilă, atitudine de slugi a europenilor, însă pentru marele public, da. Se considera cumva că totuși liderii NATO și UE, dar mai ales șefii de stat din Germania, Franța, Italia, Marea Britanie, ar reprezenta niște autorități în funcție, așa cum ei se și prezintă public, de fapt. Greu se putea ghici de către omul de rând că aceștia sunt doar niște nevolnici trași cu cheița, 7 pitici politici manevrați de forța mega intereselor financiare ce i-au impus la putere. Ei bine, acum acest lucru a fost demonstrat, obiectivat, iar acestor lideri le va fi imposibil de acum înainte să mai pozeze în altceva. Marea lovitură însă este asupra autorității și autonomiei Uniunii Europene, care acum e limpede că nu mai există, mă refer la autoritate și autonomie. Cei ca mine care se ocupă de subiect de mai mult timp nu sunt șocați, dar alții atenți au sesizat implozia Uniunii Europene încă de acum 2 săptămâni, în urma acordului Trump-Ursula von der Leyen, acord care a fost de fapt preludiul execuției în grup a liderilor UE de la Casa Albă. Atunci, pe terenul de golf al lui Trump din Scoția, s-a parafat de fapt capitularea UE în fața Americii. Recapitulez azi pentru voi. Ursula von der Leyen a acceptat în numele Uniunii Europene taxe vamale de 15% pentru exporturile în America, deși în urmă cu doar 2 luni și 10% se spunea de la nivelul Bruxellesului că ar fi mult prea mult. Acești 15% înseamnă de fapt o creștere pentru europeni a taxelor vamale de circa 10 ori față de ce era până acum, ceea ce să fiți siguri că va induce falimente în serie în țările UE. Mai grav însă este că Ursula și ceilalți lideri UE au acceptat dependența economico-militară de SUA prin acordul de a cumpăra energie americană scumpă în valoare de 750 de miliarde de euro în următorii 3 ani, dar și armament american de alți 600 de miliarde de euro. Așadar, prieteni goldiși, vedeți limpede cum Europa a renunțat la energia ieftină din Rusia, prin care țările Uniunii Europene s-au dezvoltat și și-au profitabilizat economia în ultimele decenii. Și acum puteți dezluși și voi, în mod clar, unul dintre scopurile cinice ale războiului ucrainean stârnit de către SUA lui Biden, adică o altă piață
de desfacere pentru americani la nivelul Uniunii Europene. Și am vorbit despre asta, vă rog să vă aduceți aminte, încă din primele zile ale războiului ce a început în 2022. În plus, achiziția de armament american la suprapreț de cei 600 de miliarde de euro dinamitează din start intenția bombastică oricum de a se construi o industrie comună de apărare la nivelul Uniunii Europene. Deci, prin acest deal, cum zic americanii, această afacere, se asigură revigorarea complexului militar-industrial american în dauna celui european. Marea problemă și dilemă este că UE avea instrumentele necesare pentru a se putea opune dur dictatului lui Donald Trump și vă îndemn să vă gândiți doar că europenii sunt cel mai mare partener comercial al SUA cu cifre anuale ce depășesc $1 trilion. Deci se putea pune ușor în paranteză cerința lui Trump și a americanilor. Asta nu s-a întâmplat, iar acum Uniunea a devenit de facto vasala Americii, iar acest lucru este de necontestat. Nu are rost să ascultați contraargumentele unor oameni care doar manipulează. UE este de facto vasala Americii. Punct. De ce liderii UE n-au putut reacționa? Pentru că ei înșiși nu sunt autonomi. Sunt doar interpușii marii finanțe occidentale, da? În paranteză, familia Rothschild generic, după cum vă spun tot eu. Așa cum v-am demonstrat eu și colegii mei din Clubul de Gândire Gold în ultimele luni, când am discutat de relația America-UE. Și în plus, acești lideri ai Uniunii Europene sunt și extrem de șantajabili la nivel personal. Luați doar în considerare dosarul Pfizer al Ursulei von der Leyen și o să înțelegeți despre ce vorbim. Ei bine, de-aia zic în titlu că din acest moment putem spune că UE s-a făcut praf și este doar o chestiune de săptămâni până când toată lumea va opera cu acest adevăr. Știți că duminică, imediat după întâlnirea din Alaska, v-am relatat că între Putin și Trump s-a pus la cale de fapt împărțirea Europei între marile puteri și aici vor profita și China și Rusia, după cum am menționat în titlu. De ce? Pentru că multe țări din UE nu vor accepta acest gen de relaționare cu SUA și începând din toamnă vor prefera capitalul de dezvoltare chinez, dar și energia ieftină din Rusia, poate și armamentul tot de acolo. Și abia atunci se vor dezbate plenar și avatarurile apartenenței la UE. De ce? Răspund tot eu. Pentru că multe țări vor prefera exitul. Însă prima instituție vizată va fi inutilul Parlament European. Prevăd de asemenea că asta se va discuta prima dată, anume desființarea Parlamentului European, care va fi reclamată în cor. România. Ce se pot spune bun despre viitorul României? Nimic, prieteni. Vom deveni rapid calul de bătaie al dezbaterii americane despre imixtiunea ilegală a Deep State, Bruxelles și a Franței în alegerile prezidențiale din România, inclusiv cu indicarea complicilor români, dintre care mulți sunt încă la vârful puterii actuale. Economia noastră este dependentă major de capitalul financiar internațional. Nu mai putem lua nicio decizie fără aprobarea reprezentanților acestuia. Conducerile partidelor politice sunt formate din niște nevolnici similari celor occidentali pe care i-am prezentat mai devreme, iar un mesia salvator pentru români, fiți serioși, e posibil doar în cărți sfinte sau de ficțiune. Populația României nu mai este formată din cetățeni ce își cunosc drepturile și luptă pentru ele, ci majoritar din sclaveți care nici nu mai pricep nimic din ce anume li se întâmplă. De asta zic, alături de faptul că Uniunea Europeană s-a făcut praf și că România e praf și pulbere. Dar în final, îi sfătuiesc pe toți cei tentați
să se uite nervoși doar la politicieni atunci când caută vinovați, că e mai util și corect să se uite în oglindă. Poate v-ați întrebat care este misiunea lui Ilie Bolojan. Răspunsul este că se dorește, din răzputeri, distrugerea capitalului românesc. Cineva a dat ordin ca toate firmele mici românești să fie puse pe butuci și micii antreprenori să fie împinși în zona de forță de muncă pentru multinaționale. Este un plan bine pus la punct și urmat cu precizie chirurgicală. Iată pașii a ceea ce s-a întâmplat în ultima perioadă. Impozitul pe dividende a crescut de la 5 la 16%. Mai mult, persoana care încasează efectiv aceste dividende plătește contribuții de asigurări de sănătate, iar pragul tocmai a fost ridicat la 90 de salarii minime. Dacă ai o firmă care are profit de maximum 5.000 de euro pe lună, valoarea totală a impozitării pe dividende ajunge la 25%, la care se adaugă 1 sau 3% impozitul pe cifra de afaceri, plus TVA în cazul celor care depășesc plafonul de 60.000 de euro anual. La toate se adaugă și impozitele pentru angajatul pe care trebuie să-l ai obligatoriu ca să fii considerat întreprindere mică și mijlocie. Reamintesc că anumite coduri CAE nici măcar nu mai sunt incluse în facilitățile de tip IMM. Ca să fie siguri guvernanții că omoară definitiv spiritul antreprenorial, se pregătesc alte două măsuri criminale. Pe de o parte, obligativitatea unui capital social de 8.000 de lei pentru fiecare firmă nou înființată. Nu există un astfel de prag nicăieri în democrațiile occidentale, în Europa, în SUA sau în Asia. Pe de altă parte, pragul pentru întreprinderile mici și mijlocii va fi coborât. Se discută de două variante, fie 60.000 de euro, cât este pragul de TVA, fie 100.000 de euro, cât a cerut Comisia Europeană condusă de Ursula von der Leyen. Dorința actualului guvern de a distruge antreprenoriatul cu orice preț vine pe fondul dezvoltării unei clase de mijloc dornice să concureze cu marile multinaționale. Bolojan și Nazare nu se iau la trântă cu marile companii, dar își încordează mușchile cu românii care îndrăznesc să nu stea cu mâna întinsă la stat. Discuția este serioasă din perspectiva subminării economiei naționale. Oricum, dacă situația nu ar fi tragică, ar fi chiar caragios că ni s-a promis că pachetul 2 va fi despre tăierea privilegiilor și el a fost transformat într-un nou baros cu care sunt loviți românii. Departamentul de stat al SUA tocmai a publicat un raport din care rezultă că anularea alegerilor din România nu a fost cauzată de ingerința străină, nu a fost cauzată de ingerința rusă. Vorbim astăzi despre adevărata ingerință străină, Quango. Primul episod începe așa. În februarie 2025 aflam cu stupoare că fonduri de zeci de miliarde de dolari au fost cheltuite de administrațiile Obama și Biden, precum și sub ochii neatenței lui Trump de propria administrație din 2016 până în 2020, prin USAID, pe organizații non-guvernamentale, având ca țintă reglementarea și implementarea ideologiei woke, cancel culture, gender diversity și climate change, mai pe scurt, gunoiul progresist și pseudoștiințific al statului adânc american, interesat să modeleze lumea după interesul dominator al păpușarilor lumii. Statele care nu sfârșeau prin adoptarea slugarnică a acestei ideologii aveau parte de revoluții portocalii sau curcubeu, cu diverse pretexte, cum ar fi lupta anticorupție, integrarea migranților, lupta contra schimbării climatice, lupta contra lui Putin. Ziariștii care nu se înregimentau și nu se supuneau erau sortiți falimentului. Cei care se supuneau primeau fonduri de zeci de milioane până când nu se mai supuneau, când, bineînțeles, erau aruncați peste zidurile cetății, extramuros. Stick and carrot, biciul și acadeaua. Banii USAID au fost folosiți și pentru crearea celei mai oribile forme de industrie a lumii occidentale contemporane. Verificarea faptelor, lupta contra dezinformării și turnătoria digitală. Mă refer desigur la fact-checking, whistleblowing, trusted flagging. Entitățile de turnători plătite din aceste fonduri au răspândit virusul turnătoriei securistice la utilizatorii rețelelor de socializare. Toată lumea este acum fact-checker și te raportează pentru o virgulă greșită, considerată de ei greșită. A rezultat de aici cea mai rea formă de cenzură, cea care se face prin intermediul omului de rând, cu exces de zel. Fericit să îl dea în gât, se numește raportare, pe oricine nu se aliniază liniei adevărului oficial și științei stabilite.
Noi numim asta să moară și capra vecinului. A rezultat de asemenea o enormă fractură socială bazată pe etichetări, clișee și slogane, toate create în laboratoarele ONG-urilor finanțate din fonduri de tipul USAID. USAID a fost desființat, din fericire de Trump, a fost desființat între timp. Ce jale, ce chin, ce restriște au fost printre ONG-urile abonate la acest program, inclusiv printre cele care activează pe feuda numită România. De menționat că aceste ONG-uri sunt doar cu numele non-guvernamentale. Utilizând bani publici furnizați de o putere globală, cum ar fi SUA, cum ar fi China, cum ar fi Rusia, aceste entități sunt principalul instrument al influenței imperialiste, al așa numitului soft power, cu care se schimbă treptat o națiune, o legislație, o comunitate, un sistem judiciar. Acțiunea imperialistă este treptată, e pe nesimțite, nu o vezi, e insidioasă, este la nivel cultural, politico-ideologic, legislativ, judiciar. Entitățile de acest gen sunt denumite în slangul urban quasi-NGO, adică pseudo-organizații non-guvernamentale, prescurtat Quango, și sunt mai riscante pentru democrație și independență decât sunt serviciile secrete, pentru că, sub aparența unor scopuri nobile și sub radar, Quango operează societățile pe cord deschis. ONG-urile din România, finanțate prin USAID, au făcut legislație și jurisprudență întotdeauna favorabile statului abscons, securist și corporațiilor. Au pus proprii magistrați în instanțele și în parchetele de vârf, inclusiv Curtea Europeană a Drepturilor Omului de la Strasburg și Curtea de Justiție a Uniunii Europene de la Luxemburg. Au garnisit guverne, au determinat anularea unor alegeri și numirea unui primar general și a unui președinte, aflat acum în funcție, în baza unor alegeri trucate. Influența lor în societate se bazează nu pe intenții bune și pe idei benefice, se bazează pe supunere. Cine se supune primește păpică, banane și blugi, cine nu se supune este aruncat peste zidurile cetății. Sărăcia, falimentul, pierderea suveranității, dispariția libertății și diluarea responsabilității nu sunt preocupări ale acestor entități. Ele, de fapt, se ocupă cu probleme marginale, cum ar fi ideologia de gen, fierberea climatică, corupția celorlalți, nu a lor, cei din Quango. Ele par a fi majoritare, dar de fapt sunt doar țipătoare, produc zgomot, au metode de acțiune coordonată, în haită, în roiuri, ca viespi, au clișee, sloganuri și etichete comune. Simple și prostești, dar repetate la infinit, ele devin adevăr de necontestat. Printr-o ordonanță de urgență inițiată și sprijinită de Dragoș Păslaru, omul lui Dacian Cioloș în guvern, și când spui Dacian Cioloș, spui omul lui Emmanuel Macron, nici domnia sa nu neagă aceasta, adică reprezentantul, trimisul special al lui Emmanuel Macron în România, care este Dacian Cioloș, deci printr-o ordonanță de urgență a guvernului, aprobată și de guvernul din care face parte și PSD-ul, s-au stopat marea majoritate a lucrărilor de construcții, drumuri, școli, nu știu, spitale, autostrăzi. Este o catastrofă, inclusiv pentru moralul românilor, deoarece guvernările Ciucă și Marcel Ciolacu, sub influența PSD-ului al lui Marcel Ciolacu, au avansat în România realitatea construcțiilor după 32-33 de ani de neconstrucții. După 1990, România nu a mai construit, pentru că s-a acordat foarte multă atenție consumului. Da? Și, desigur, nostalgia după Ceaușescu vine și din faptul că în perioada lui s-au construit metrou, autostrăzi, că nu era, nu știu, clădiri, blocuri, s-a făcut, da? Bun. Ei, prin ordonanța de urgență de ieri, sigur că unele vor mai continua, se oprește această, cum să spun, revenire a României la a construi, la a face, da? Și e o lovitură cumplită dată și românilor care au zis până acum, bine, m-am înțeles,
ca să reducem deficitul bugetar, noi trebuie să strângem cureaua, dar măcar se vor construi, se continuă construirea de școli, de drumuri, de ăsta cu tare și a venit Ilie Bolojan și a zis, domnule, nu mai sunt bani. Bun, nu mai sunt bani pentru asta, hai să le considerăm un dezastru. Și dacă început la 10%, domnule, nu știu, e construcție. Și dacă e piscină, a construi înseamnă a construi pentru viitor, rămâne. Și iată că avem aici o știre ca nume că Ilie Bolojan efectuează la sfârșitul acestei săptămâni o vizită oficială la Chișinău.